Știai că scrâșnitul dinților în somn, adică bruxismul, nu are legătură cu dinții? Are legătură cu stresul. Cu stresul zilnic, nespus, neprocesat. Am văzut zeci de pacienți care au ajuns la cardiolog cu dureri nespecifice, cu dureri la nivelul maxilarului. Până la urmă, cauza a fost stresul cronic și cu scrâșnitul dinților cu bruxism noaptea. Unii nici nu știau că fac asta. Te trezești dimineața cu dureri de cap, cu dureri de ceafă, cu maxilarul obosit, cu dinții dureroși și tociți. Uneori ai și tulburări de somn, iar dacă stă cineva lângă tine, poate că te-a observat noaptea că scrâșnești dinții. Soluția? Găsește cauza stresului, nu plasturi, nu pastile, ci echilibru. Și uneori, da, o gutieră te poate ajuta doar ca protecție, nu ca soluție. Tu știai aceste lucruri? Lasă-mi părerea în comentarii. Pentru alte sfaturi utile din sfera medicală, dă follow. Iar dacă vrei ca și prietenii tăi să afle, salvează, repostează, distribuie. Și nu uita, sănătatea ta contează.